Să vă spun o ghicitoare despre fructe îmbietoare. Ea ghicește zâmbărici. Ce fruct avem aici? Când mă vezi, zici că sunt bec, dar eu nu sunt obiect. Chiar de avem aceeași formă, diferența e enormă. Avem și aceeași culoare, asta doar din întâmplare. Becul galben de la prins, dar în mână să nu-l prinzi, căci te arde rău de tot. Of, of, și eu să te ajut? Nu pot, dar pe mine de mă iei, mă mănânci pe loc de vrei, căci sunt dulce și aromată. Ah, dar să mă speli îndată, pentru că eu sunt un fruct și așa pot fi mâncat, doar crud. Ai ghicit de prima oară? Numele meu este